Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre destabilizarea emoțiilor. Foarte mulți dintre dumneavoastră m-ați întrebat de ce sunt atât de capricioși cei care au tulburări de personalitate, de ce sunt atât de explozivi, de atât de instabili. Destabilizarea emoțională presupune o lipsă sau o incapacitate a mecanismelor regulatorii. Personalitatea armonios dezvoltată, normală, ca să zic așa, reprezintă capacitatea de reglare, în primul rând. Când vorbim despre adaptare, că personalitatea normală o recunoaștem din faptul că ea este adaptabilă, este flexibilă, se mulează în funcție de situație, se adaptează, dă răspunsul corect. Acum, un răspuns corect la o situație anume sau un răspuns adecvat la o situație anume nu presupune că persoanele normal dezvoltate au ca un fel de computer în spate care spune se întâmplă asta, răspunzi așa. Așa gândește personalitatea cu o tulburare. O personalitate normală nu are un scanner care să spună dacă situația este așa, răspunzi așa. Asta face o persoană cu tulburare de personalitate. Identifică, gândește situațiile și anticipează un anume răspuns sau un anume comportament care este dezirabil. Într-o personalitate normală, sănătos dezvoltată, este o combinație între rațiune și simțire. Ca atare, adecvarea nu este doar un proces de rațiune, ci este un proces integrat, complex, care presupune și un confort emoțional. Sigur, într-o personalitate normală, nu tot timpul îi place ceea ce se întâmplă, nu tot timpul îi vine să se comporte adecvat. Are și situații în care nu se simte în confort vis-a-vis de ceea ce ar trebui să facă privind norma socială, morală și etică. Persoana cu tulburare de personalitate identifică răspunsurile posibile la situație în funcție de obiectivul pe care îl are și în funcție de scopul pe care vrea să-l atingă. Respectiv, narcisicul vrea să fie valorizat sau în centrul atenției. Ca atare va face ceva ca să-l pună în favoare, în atenție, să atingă valorizarea și să o obțină. O persoană armonios dezvoltată are un tip de evaluare care îi dă un răspuns care ține de adaptare. În acest răspuns de adaptare nu tot timpul are o trăire pozitivă, plăcută. Sunt și situații extrem de inconfortabile, cum spuneam mai devreme. Însă are capacitatea de a-și ține sub control emoționalitatea, astfel încât răspunsul comportamental să rămână adecvat chiar dacă s-a simțit inconfortabil. Fac această precizare în mod special pentru că persoana cu tulburare de personalitate este incapabilă să facă acest lucru. Și de ce se întâmplă asta? Pentru că mecanismele regulatorii care traduc mediul, care integrează norma morală, norma etică, propriul confort, ele sunt disfuncționale. Unele dintre ele lipsesc cu desăvârșire, cum este norma morală, lipsește cu desăvârșire. Ca atare, celelalte care ar trebui să fie în directă conexiune și corelare unele cu celelalte ajung să fie disfuncționale, pentru că le lipsesc elemente. Ce mai este deosebit la persoana cu tulburare de personalitate este că acest mecanism regulator nu afectează numai normele morale, culturale, etice, ce afectează inclusiv traducerea emoțională și capacitatea de a se ține sub control. Că de aceea când identificăm o tulburare de personalitate, avem în vedere capacitatea de toleranță la frustrare, capacitatea de rezistență la stres și
managementul emoțional. În general, vom identifica foarte ușor, de la distanță, nu e nevoie să spunem nimic, nu e nevoie să facem nimic, pentru că o persoană cu tulburare de personalitate face singură toate lucrurile acestea. Vom observa că are o toleranță foarte scăzută la frustrare. De exemplu, de asta spuneam și readuceam aminte de fiecare dată că narcisicul este foarte sensibil la umilire, la devalorizare, orice cuvânt, orice atitudine o interpretează ca și cum ar fi o umilire și o denigrare. În condițiile în care o persoană armonios dezvoltată nu interpretează așa, nu este rănită de asta, o ia ca o glumă, poate este ușor deranjată de asta, dar evită sau găsește o metodă prin care să facă față, în timp ce narcisicul se va ataca și va avea o reacție explozivă. Aceasta este destabilizarea emoțională. O capacitate extrem de redusă de a ține sub control evoluția și fluctuația emoțională. Este extrem de important să înțelegem că persoanele cu tulburare de personalitate, pentru că n-au acest mecanism regulator, ori nu l-au deloc, ori este disfuncțional, ca atare uneori este excesiv de controlat când n-ar trebui să fie, iar alteori face un acting out, este foarte manifest atunci când n-ar trebui să fie, adică are aceste disfuncții în interpretare greșită și răspunsul este greșit. Destabilizarea emoțională este foarte diferită de instabilitatea emoțională. Instabilitatea emoțională presupune fluctuații frecvente ale emoționalității. Tulburările de stabilitate, adică labilitatea emoțională, presupune că emoțiile se schimbă de la un pol la altul. Labilitatea presupune schimbarea de la un pol la altul, de la pozitiv la negativ, foarte repede și foarte puternic. Instabilitatea presupune amplitudinea. Când vorbim de destabilizare emoțională, presupune că le avem pe toate. Și în mod special se referă la partea aceasta de mecanism regulator. Unii dintre ei se laudă și spun: eu sunt ce în gușă și în căpușă. Adică fără filtru. Ce-i trece prin cap scoate pe gură. Dacă narcisicul se simte rănit, el trece direct în ofensivă. Nu mai contează că această rănire nu a existat, nu mai contează că intenția celuilalt n-a fost să rănească, nu contează că a fost o chestie, o glumă socială pe care o cunoșteau toți. El trece direct la ofensivă. Trebuie neapărat să se răzbune. Este foarte manifest și foarte expresiv, că de asta și unul dintre criteriile de identificare se referă la reactivitate și la faptul că este răzbunător și vindictiv. Caută să se răzbune, ține mult timp ranchiună, nu uită, nu iartă, dar este în mod activ pe răzbunare, pe a împunge, a-l deranja pe celălalt, a-l face să sufere, a-l întărâta în permanență, chiar dacă nu merge până la o răzbunare manifestă. Pentru că, în general, din punctul de vedere al lui Freud, se urmărește principiul plăcerii. Este o teorie care a pus în contradicție principiul plăcerii cu principiul realității. O personalitate normal dezvoltată urmărește principiul realității, adică face o evaluare a situației, pune în balanță posibilitățile de răspuns și îl alege pe cel mai puțin invaziv și cel mai mult adaptativ ca și modalitate de manifestare. În timp ce persoana cu tulburare de personalitate urmărește și ține preferențial principiul plăcerii, adică asta îmi vine, asta fac.
Dacă am o tensiune, dacă am ceva ce nu-mi convine, trebuie să fac ceva ce îmi face plăcere. Dacă cineva m-a rănit, trebuie să mă răzbun, că asta îmi face plăcere. Dacă cineva m-a lăudat, trebuie să mă ridic în slăvi, că asta îmi face plăcere. Dacă mă gândesc că m-a înșelat iubita, trebuie neapărat să o înșel imediat, că asta îmi face plăcere și scopul în sine este descărcarea de tensiune. Asta înseamnă destabilizarea emoțională și disfuncția în mecanismele regulatorii, pentru că nu are capacitate să trăiască cu acea tensiune. Este un factor stresor, iar factorii stresori la persoanele cu tulburare de personalitate funcționează ca un factor traumatic pentru o persoană normală. Pentru că persoanele normale, datorită mecanismelor regulatoare, pot să-și țină sub control fluctuațiile emoționale, adică te enervezi, dar nu zbieri din prima. Pe când la narcisic și la persoanele cu tulburări de personalitate nu există acest filtru, acest mecanism regulator. Scoate totul foarte repede. Are o capacitate extrem de limitată de toleranță, care se epuizează foarte repede și ca atare puteți vedea cele 2, 3, 5 secunde în care încearcă să se abțină și după aceea pur și simplu explodează. Explodează în orice. În orice îi vine atunci să facă. Tocmai de aceea sunt imprevizibili, pentru că este de ceea ce se întâmplă pe moment. Cum spuneam și în alte ediții, narcisicul trăiește într-un perpetu prezent. Ca atare, neavând o coerență între evenimente, într-o structură și neavând capacitatea de a sintetiza consecințele, pe această lipsă de toleranță, de frustrare, adică resursa este foarte mică, nu rezistă să-și țină sub control emoțiile, pentru că emoțiile sunt în directă legătură cu fantezia, cu cogniția și ca atare se alimentează una pe cealaltă. El nu se gândește niciodată dacă fac așa, dacă acum o să țip, ce o să facă după. Nu, este doar despre a scădea tensiunea, pentru că lipsa mecanismului regulator presupune că pulsiunea este nefiltrată, este la cote foarte mari, copleșitoare, extreme și atunci trebuie să facă ceva ca să se descarce. Tocmai de aceea vedeți foarte multe situații în cuplu în care, nu știu, într-o situație în care, să zicem că are legătură cu niște invitații la masă sau cu niște invitații sărbători de zile de naștere sau orice alt eveniment, soția face o glumă cu soția prietenilor sau cu altcineva, în care el se simte jignit, se ridică de la masă trântind, ea se duce după el că și-a dat seama că l-a deranjat și el face dita mai criza. Nemai ținând cont că ceilalți de la masă se vor simți deranjați sau frustrați sau vinovați sau, nu știu, poate chiar rușinați, pentru că se creează această situație inadecvată și disconfortabilă pentru toată lumea. Pur și simplu nu realizează, dar trebuie să o facă ca să se descarce. Aceasta este destabilizarea emoțională, pentru că, repet, este impredictibilă, este spontană, este acută, nu poate fi ținută sub control, este copleșitoare, este un conflict emoțional pe un factor de stres care declanșează un comportament dezadaptativ. Nu are a face cu capacitatea de introspecție. Pentru că vom spune, ok, așa cum o persoană în normalitate poate să se abțină, învățăm și narcisicul să se abțină. Păi nu putem, pentru că narcisicul nu are un insight. Trăiește într-un prezent perpetu, ca atare ceea ce simte el acum este adevărul absolut,
ceea ce îi se întâmplă lui acum este vinovat oricine altcineva și trebuie altcineva să plătească prețul ca el să poată să scape de tensiune, să poată să-și deruleze cursul fanteziei în continuare. Nu există secunda 2 sau ora următoare în care trebuie să plătească consecințele pentru ce a făcut. Nu este capabil să aibă un insight. Dacă după o situație, cum am dat exemplu mai devreme, cu criza de la bucătărie, musafirii se supără sau zic ok, cred că e momentul să ne oprim, suntem toți obosiți, noi plecăm acasă și trece o oră, trec două și se duce soția să vorbească cu el, să spună ok, ce a fost asta, trebuia să nu faci așa, că uite, acum s-au supărat, au plecat, ai creat o situație disconfortabilă, urâtă pentru toată lumea. Nu are capacitatea să facă o descoperire interioară, nu are capacitatea să se analizeze și să vadă ce s-a întâmplat, ce a condus la asta, ce alte strategii ar fi putut avea, n-ar putea să-i spună ok, te rog, evită cuvântul nu știu care ca să nu mă enervez sau fă-mi un semn și stăm de vorbă să putem să aplanăm situația, să nu ajungem în punctul acesta. Narcisicul nu este capabil de insight, nu este capabil să se uite în interiorul său și să găsească o coerență și o cauzalitate ca să poată să facă o anticipare. Când vorbim de destabilizare emoțională, vorbim doar despre reactivitate la o situație și despre anxietate anticipatorie. Dacă știe că, nu știu, soția urmează să invite la masă pe X care nu-i place, nu-l suportă pentru că nu-l ridică în slăvi, din cauza acestei anxietăți anticipatorii va provoca criza de la momentul deciziei invitării omului. Și va avea această reacție manifestă, explozivă, de fiecare dată când aude de personajul respectiv că îl invită, că nu îl scoate de pe listă, că mai sunt 3 ore și trebuie să vină în vizită, că a dat telefon și a întrebat la ce oră trebuie să vină. Toate astea vor fi factori stresori care provoacă reacția. Asta este destabilizarea emoțională și este absolut imposibil pentru un narcisic să-și țină în frâu toate lucrurile astea. Cu exercițiu poate încerca să le mențină. Problema este că în momentul în care se întâmplă acest lucru și amână acest principiu al plăcerii, pentru că principiul plăcerii este spontan și exploziv, principiul realității presupune amânarea și amânarea aduce bucurie, așteptare, interes și o structură în sine a procesului de așteptare cu o recompensă mai mare. Când vorbim de destabilizare emoțională, avem o recompensă imediată. Ori, noi dacă îi cerem să aștepte și îl învățăm să se abțină, presupunând că reușește să facă asta, deși 90% din cazuri nu reușește să facă acest lucru, în timpul în care se abține, va căuta o altă modalitate de descărcare, respectiv ruminarea. Lucru care este destul de periculos, pentru că în momentul în care se descarcă prin minte, prin ruminație, nu poate să descarce decât într-o fantezie agresivă. Ori ruminând fantezii agresive, ulterior ducem și conducem către un comportament violent, pentru că trebuie să aibă descărcare fizică la un moment dat. Și atunci nu ne putem aștepta și este contraindicat să încercăm să constrângem exprimarea emoțională a unui narcisic. Este foarte
disconfortabilă și foarte greu de gestionat, foarte greu de trăit cu un astfel de om care este acting out de fiecare dată când nu-i convine ceva la modul exagerat, în care trebuie să se răzbune, să descarce, în mod special pe cei apropiați, în mod special pe partenerul de viață sau partenera. Însă este oarecum mai recomandat așa decât să stimulăm o fantezie agresivă, violentă, care inevitabil la un moment dat se va descărca. Sper că am adus un pic de claritate aici în zona aceasta. Știu că este un pic alambicată și e destul de dificil de pus în realitate. Pe de altă parte, am simțit nevoia să fac această clarificare vis-a-vis de întrebările dumneavoastră și vis-a-vis de această tendință și dorință a educării narcisicului să fie adaptabil și întrebările vis-a-vis de ce nu poate să fie adaptabil. Dintre multe altele, acest impuls, această externalizare și lipsa mecanismelor reglatoare este, cred că, cea mai importantă, nemai punând, bineînțeles, corelația cu toate celelalte care se susțin una pe cealaltă. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harburg, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.